Mi-au plăcut caii de când eram copil. E clar că datorită lor am devenit medic veterinar, însă cum viața are cotituri ciudate, pentru o vreme am lipsit din preajma lor. După ani, i-am regăsit și din acel moment, caii au devenit nu doar însoțitorii fiecărei zile, ci însăși rațiunea de a mă trezi în fiecare dimineață. Au devenit prietenii și partenerii mei. M-au vindecat și m-au bucurat. Mi-au oferit împlinire profesională și chiar financiară. N-aș fi bănuit niciodată cât de strâns urma să mă lege destinul de aceste minunate creaturi și să mă învețe că sursa celor mai mari satisfacții poate fi și cauza celor mai negre coșmaruri. Da, am fost vreo 15 ani jurnalist de radio, televiziune, presă scrisă. Mi-a fost suficient să înțeleg că nu îmi place direcția în care merge mass media și nici nu mai aveam răbdare să mă lupt cu morile de vânt. Așa că acum vreo 10 ani am decis să renunț la media, la politică, la afaceri. Am vândut tot, am plecat din România și mi-am regăsit caii lucrând cu ei pe 4 continente. Prima dată după ce am plecat din țară, am lucrat cu cai prin Danemarca, Mongolia, Argentina, în Emirate. Abia mai târziu în Ungaria, la un concurs de galop, m-au văzut unii călărind și m-au întrebat de ce nu fac polo. În peregrinările mele prin lume, în Anglia am răspuns unui anunț de angajare. Chiar nu credeam că există așa ceva, să te plătească cineva să faci ceea ce îți place, ceea ce nici nu visai să faci, pentru că polo-ul l-am văzut mereu ca fiind sportul ăla al casei regale, de care nu te prea apropii. Îl știam evident din reviste, din filme. În situația mea a fost un win-win la prima angajare. Era un aristocrat senior spre sfârșitul carierei. La vârsta lui era mai greu pentru că polo e un sport foarte solicitant, pe alocuri chiar agresiv. Ăsta mi-a zis că în schimb o jumătate din salar mă învață să joc. Pare să am fost un elev bun, au fost bani bine investiți. Cred că o bună perioadă am fost singurul sau printre foarte puțini români care jucau polo. Ei da, nu era numai polo, era o mulțime de sporturi sau activități cu cai în perioada aia a vieții mele. După ce am stat o perioadă bună în Mongolia, acum vreo 15 ani, am devenit iremediabil prins de tirul cu arcul călare. Am început modest, chinuindu-mă desigur mai mult cu arcul decât cu caii, dar am ajuns să particip la campionatul mondial și să antrenez echipa Emiratelor la horseback archery, la, tirul cu arcul călare. Acolo în deșert, la schimb, arabii m-au învățat tent pegging, adică lupte pe cai cu lănci, cu săbii. În Noua Zeelandă am făcut multă terapie cu cai cu probleme de comportament. Și ceea ce se numește liberty riding, probabil nivelul maxim de comunicare și parteneriat cu cai. Nu folosești zăbale, frâie sau șei. Se poate spune că da, călăream pe cai mari, și la propriu și la figurat. Viața mea a început să aibă atât de multe cotituri, încât nu credeam că mai e loc de altele. Schimbam locul de muncă de cel puțin 2 ori pe an, schimbam continentele, oamenii care mă înconjurau și chiar pasiunile. Nu mai aveam vacanțe pentru că modul meu de viață devenise o vacanță continuă. Călăream pe plajele nesfârșite ale Pacificului, în deșertul arab, sau jucam sportul regilor cu aristocrația britanică. Participam la competiții în elita unor campionate internaționale. Urcam munți, coboram râuri sau învățam să zbor. Noul, provocările, adrenalina deveniseră rutină. Trăiam atât de intens,
încât nu mai aveam timp să povestesc ce fac nici măcar celor apropiați. Eram într-o disperată căutare a următoarei infuzii de adrenalină care, negreșit, trebuia să fie mai consistentă, mai spectaculoasă, mai atrăgătoare. Mă întorsesem să pun bazele Asociației Române de Tir cu Arc cu Călare. Concuram de ceva vreme la nivel internațional ca echipa României, dar în țară nu aveam nimic organizat. Nici eu, nici Mihai Cosmei, cel care a fost și încă este campion european și mondial și recordman, nu trăiam aici. Așa că am sărit peste un sezon de polo în Anglia ca să organizez ceva și în România. Mai cu seamă pentru că găsisem niște parteneri la Sibiu, la Zorabia, un loc frumos cu o mulțime de cai pur sânge arab de bună calitate. Deci abia revenisem în emisferă după un sezon în Africa de Sud și Noua Zeelandă și lucram cu câteva iepe tinere. Dar să vă spun ceva înainte de a povesti despre accident. În lumea asta a cailor, căderile sunt inevitabile și după o vreme le cam pierzi numărul. Când stai călare 8 ore pe zi, devin atât de firești încât îți mai aduci aminte că ai dat cu fundul de pământ doar atunci când a doua zi te doare vreun număr, vreo coastă, șoldul la încălecare. Deci nimic deosebit în a cădea de pe cal, da? Și acum să revin la accident. Cu toate că deloc spectaculos în fapt, un antrenament banal, un moment de neatenție în care mi-aranjam scărița, iapa a dat din fund, iar eu am zburat, aterizând direct în nas și în dinți cu o hiperextensie a capului. Am rămas lat, perfect conștient că mi-am rupt gâtul, pentru că nici nu mai simțeam nimic, nici nu mai puteam mișca deloc. Că am avut o viață frumoasă și că e cazul să primesc cu demnitate finish-ul, adică la moarte, bineînțeles. Să mă iertați, dar o să fiu puțin macabru în următoarele secunde. Deci nu doar că mă gândeam la moarte. În momentul acela, la suferința prin care treceam, era clar cea mai bună opțiune. Una pe care mi-o doream cu disperare. Dar alta era problema mare. Mă gândeam ce se întâmplă dacă supraviețuiesc. Cum aș putea să evit să rămân o legumă pentru tot restul vieții sau, de fapt, cum să scurtez această viață imposibilă. Iar răspunsul era că nu poți în condiția dată, complet nemișcat, nu ai nici măcar opțiunea să te sinucizi. Așadar, nu moartea era partea groaznică, ci conștientizarea faptului că voi fi obligat să trăiesc în niște circunstanțe cumplite. Ai grijă ce îți dorești, că ți s-ar putea îndeplini. Alergam după o provocare supremă prin toate colțurile lumii și m-a prins într-o dupămasă mohorâtă de primăvară pe un deal lângă Sibiu. Cred că mi-am dat seama că e rău când m-am trezit internat într-o clinică de boli paliative. Adică una din alea din care ieși doar cu autopsie. Unde medicul neurolog mi-a zis să am încredere că după câțiva ani voi putea sta și eu într-un cărucior cu rotile. Nu prea înțelegeam de ce îmi trebuie ani ca să fiu pus într-un cărucior, așa că l-am rugat pe kinetoterapeut să mă pună într-unul și să mă plimbe puțin pe afară. M-au ridicat cu o macara de aia specială, vreo 3, m-au pus în scaun. Medicul a văzut ce se întâmplă
și a început să urle la ei că sunt irresponsabili. Noroc că tinerelul terapeut nu s-a intimidat și cumva mi-a și dat primul imbolt. După care s-a ocupat serios de mine, cu toate că părea absolut inutil ceea ce făcea. Îmi tot ridica mâinile și picioarele flasce în ceva ce semăna exercițiu. Nu simțeam nimic, dar tot era mai bine decât să stau cu ochii în tavan. Doctorii nu spuneau nimic. Plutea o stare de resemnare. Nu aș vrea să dau totuși vina pe ei. Până la urmă știința este limitată chiar și în țările sau pentru cei care au la dispoziție resurse nelimitate. Deci medicii nu ziceau nimic și mi se părea absolut firesc să nu zică nimic, nici ei, nici alții. Realitatea e că cea mai groaznică abordare, pentru mine cel puțin, ar fi fost să mi se dea speranțe deșarte. Așa că în ziua în care am mutat mâna 1 milimetru a fost o zi fericită. Nu dormeam deloc, aveam o durere terifiantă care nu cedea la nimic și niciodată, cel mai probabil de la nivel spinal. Nu că aș fi simțit ceva, puteai să-mi zdrobești picioarele și mâinile și aș fi simțit zero, dar de durut, în schimb, dureau. Acea durere neuropată. Nu puteam mânca din cauza unui edem al glotei, slăbisem aproape 20 de kilograme, ceea ce nu era o problemă, dar foarte grav era că nu reușeam să evacuez nimic. Chestie care a dus la o ocluzie intestinală atât de gravă, că niște medici aflați la capul meu vorbeau în termeni de nu cred că scapă. A fost prima dată când mi-am dorit să trăiesc. Una e să mori căzând de pe cal și alta că ți-au explodat intestinele. Și totul pentru că nu s-a găsit o asistentă care să facă o banală clismă la momentul oportun. Dar asta e România. Uneori e sublim, alteori e ridicol. La momentul respectiv mi se părea că trăiesc într-un continuum, într-o permanență. De ce aș face poze azi când eram convins că mâine voi fi identic? Și nici nu mă gândeam că pot să fac vreun film. Da, ok, recunosc, îmi era frică să mă gândesc până și la o minimă recuperare. Faptul că începusem să mișc câțiva centimetri anumite părți ale corpului nu însemna nimic. Era plin în jurul meu de cazuri care mișcau aceiași câțiva centimetri de ani buni. Transferul la o altă clinică. De data asta am să-i dau numele. Nova Vita la Târgu Mureș. Acolo neurologii și kinetoterapeuții, medici și asistenți aveau alt concept. Ce nu repari în primul an jumate după accident rămâne definitiv. Așa că a început munca, au făcut o treabă extraordinară, poate, sper și cred, pentru că au simțit și determinarea mea. Eram singurul care ceream să mai stau în sala de gimnastică după ce mi se termina programul. Însă trebuie să spun, n-am progresat niciodată în salturi. N-a fost un miracol de pe o zi pe alta. Înregistram microprogresele doar când comparam cu ce făcusem cu o zi, două înainte, cu o săptămână, două înainte. De cele mai multe ori, până azi chiar, cu ajutorul dispozitivelor ăstora tehnice care să-mi confirme că, de exemplu, am mers cu 0,1 km pe oră mai repede ca ultima dată.
E o poveste simpatică. Mă tot plimbau brancardierii într-un scaun cu rotile al spitalului și m-am gândit, prietenii s-au gândit, că va trebui totuși să îl am pe al meu personal. Eram handicapat cu acte în regulă deja, așa că mi-au făcut rost de unul, de ăsta. La sală făceam deja mini progrese pe vremea aia. Puteam să mă ridic cu ajutor, să mă târăsc câțiva pași cu rolatorul. Când m-a văzut kinetoterapeutul cu noua achiziție, scaunul, m-a întrebat ce fac cu el. După care a anunțat brancardierul și pe toată lumea că din momentul ăla, pacientul, eu adică, se deplasează la cameră și înapoi pe picioarele proprii, așa că scaunul să facă bine și să-l depoziteze undeva. A fost un mare prag mental pe care l-am trecut, iar pe ăsta l-am folosit de atunci doar pe post de fotoliu, nu de transport. Oricum, am intrat în clinică la orizontală, complet nemișcat, și am ieșit vertical, mă rog, oarecum vertical, cocojat, cocârjat, dar pe picioarele mele. La primul consult, doamna doctor mi-a zis că în câteva luni o să dansăm. Era o amară glumiță de îmbărbătare, fără niciun suport real la vremea aceea, desigur, dar uite cum realitatea bate chiar și umorul. Handicapat, adică. Haideți să îi spunem handicapat, chiar dacă pare un cuvânt urât. E fantastic cum în loc să îmbunătățim viața celor cu probleme, încercăm să poleim cuvintele. Nu sunt eu cel care trebuie să vorbesc în numele acestei comunități, căci sunt mulți alții cu probleme mult mai mari, dar e un dezastru. Când ești nehandicapat, pare că peste tot în jur sunt balustrade, rampe, piste, parcă prea multe parcări. Când trebuie să le folosești, realizezi că sunt o bătaie de joc. Balustradele imposibil de folosit pentru că sunt prea joase, prea groase, prea stilizate sau prea murdare. Rampele sunt lipsă sau prea înguste, ori prea înclinate, făcute probabil doar să bifeze la autorizare. Piste care nu duc nicăieri, se înfundă brusc și nu leagă nimic. De parcări, să vă spun de parcările pentru handicapați, mai bine vă întreb când a fost ultima dată când ați parcat pe una. Dar cel mai urât, mult mai urât decât cuvintele și balustradele, este atitudinea celor din jur. Acelor bădărani, mârlani, chiar ticăloși i-aș numi când o fac cu bună știință. Pentru lumea în care trăiesc eu, lipsa unui loc de parcare la îndemână sau un brânce în aglomerație sunt chestiuni comparabile cu un accident serios pentru cei normali. Și este evitabil prin elementarul bun simț. Eu am ajuns să îmi pun semnul de handicapat mai peste tot. Am tricouri, căciuli, banderole cu semnul. L-am pus și pe cârje, chiar să nu creadă unii că am doar o întorsă la gleznă. Pentru că cel mai greu e cu oamenii. Zici că în România suntem oropsiți să nu cunoaștem calea de mijloc. Ori dau peste unii fenomenal de binevoitori, ori peste niște bădărani de cea mai joasă speță. Așa că prefer să se observe clar și de la distanță că sunt handicapat. Mă gândesc că uneori și la unii ajută să fie mai atenți. În rest, prefer să evit orice mediu care conține oameni și care mai are nevoie și de politically correctness. Fără a proveni dintr-o familie de montaniarzi,
și fără niciun succes notabil în tinerețe în ceea ce privește sporturile montane, pe la 30 de ani am fost prins în mirajul alpinismului. Cel mai probabil, imaginea vârfurilor inaccesibile acoperite de zăpadă, care se vedeau din curtea casei mele, a fost cântecul de sirenă care m-a vrăjit de mic. Pasiunea pentru munte s-a inserat atât de adânc în fibra mea, încât nu mai puteam să înțeleg viața fără provocările astea. Iarnă, vară, nu conta. Practicam orice sport care mă apropia de înălțimi. Schi alpinism, alergări montane, escaladă, rafting, mountain bike. Au început expedițiile în munți înalți și, desigur, căutam mereu un nou vârf, o nouă cucerire. Cochetam chiar cu Seven Summits, celebra incursiune pe cele mai înalte vârfuri ale celor 7 continente. Încet însă, orgolul de cuceritor a început să facă loc respectului și umilinței, iar recordurile s-au transformat în experiențe. A rămas până azi o dragoste profundă și smerită pentru înălțimi și o necesitate aproape organică de a mă afla cât mai des în mediul ăsta. Constanța, consecvența, angajamentul zilnic de a face mișcare, incapacitatea de a sta locului, nu ambiția însă, urăsc cuvântul ăsta, clișeul ăsta. L-am auzit de îmi crapă urechile, sunt orice, numai ambițios nu. Nu am nicio dorință arzătoare de a face ceva, căci asta e definiția ambiției, dar în schimb am o dorință arzătoare de a nu îmi irosi viața. Ori asta m-a făcut și mă face să stau cât mai departe de pat și de comoditate. Până când mi-am dat seama că munții trebuie urcați și nu vârfurile cucerite, am apucat să fac câteva. Mont Blanc și alte vârfuri în Alpi, Elbrus în Caucaz cu un record național de înălțime pe schiuri pe vremea aceea, Aconcagua în America de Sud și McKinley în Alaska. Pornisem chiar în asaltul Seven Summits. După o vreme m-am mai liniștit, am devenit mai înțelept. A început să fie mai prețios drumul decât destinația. Era mai importantă competiția decât rezultatul. Conta mai mult atmosfera decât punctul culminant. Da, în afară de tot ce ținea de munte, alpinism, escaladă, schi de tură, alergări, maratoane montane, eram și în echipa Salvamont pe atunci. Deci în afară de asta făceam triatlon, competiții Ironman. Ăsta e un triatlon cu distanțe de 4 ori mai mari decât cel olimpic. Apoi călărie, tir cu arcul, multe sporturi de apă. Cred că eram ceea ce se cheamă un polisportiv. Cel mai important era că aveam antrenamente, uneori chiar epuizante, zilnic. Adică ce spuneam? Consecvență, constanță. Cu siguranță am mai puține țări pe care nu le-am văzut decât cele pe care da. În afară de destinațiile frecventate și clasice, mai ales în locuri în care nu neapărat vrei să călătorești, dar minte să stai. Deci Mongolia, Cambodgia, Nicaragua, Nepal, Bolivia, Kenya, Madagascar și astea ar fi doar unele. Când ajung la povestea asta, urmează invariabil întrebarea unde mi-a plăcut, unde m-aș întoarce. Să vă spun ceva, atunci când faci din călătorii un stil de viață, răspunsul e o butadă. Cum nu poți să-ți iubești un copil mai mult ca pe celălalt, așa e și cu experiențele astea. Toate te formează și devin parte din tine. Cum să poți spune că unele sunt mai bune și altele mai rele?
Poate chiar cele mai grele, mai chinuitoare, se transformă în cele mai memorabile, nu? Unde m-aș întoarce? Cu siguranță la momentele în care lipsa oricărui confort fizic sau psihic mă făceau să simt că trăiesc. Cu motivația e simplu că am experiența unei vieți, chiar un model, un șablon, îmi găsesc câte o provocare, anunț suficientă lume cât să-mi fie rușine să dau înapoi și gata, mă pun pe treabă. De exemplu, la un an de la accident am făcut un triatlon, o caricatură de triatlon. Mergeam cu rolatorul și cu tricicleta, a durat o zi întreagă, dar a funcționat. Adică, cum am zis, am anunțat că îl fac cu ceva timp înainte, a trebuit doar să mă țin de cuvânt. După câteva luni, după ăsta, chiar de ziua mea, am adunat câțiva prieteni ca să facem șepii mari în Bucegi, așa de cadou. Am fost cam inconștienți, ne-a luat 9 ore un traseu de 3-4 și vai cât s-au chinuit cu mine săracii, dar nu ne-am întors. Am ajuns pe platou spre seară, cât să luăm mașinile pe care alți prieteni le duseseră sus la Piatra Arsă, că de coborât nu mai puteam. Îmi pare rău că i-am păcălit, că e un traseu ușor. Amintirile mele de pe Jep erau doar în alergare, din vremurile în care drumul ăla era un traseu de antrenament. După aia, chiar a doua zi după Bucegi, am făcut un mini triatlon. Ăsta a fost aproape pe bune, în sensul că am acoperit distanța, doar că m-au lăsat cu startul decalat și cu ajutor pe aici colea, la tranziții. Apoi a venit iarna și am vrut să văd dacă pot să stau pe schiuri. Nu prea semăna cu schiatul ceea ce făceam, dar eram măcar în zăpadă. Practic trebuie să reînvăț totul. Degeaba creierul știe, picioarele, corpul nu mă ascultă de fel. Sunt trasee neuronale pe care trebuie să le reconstruiesc complet și cu siguranță nu voi mai ajunge la nivelul la care am fost, dar un pic mai bine azi decât ieri e suficient. Cu notul altă dandana. De la fric și de la mișcări complexe, corpul meu tinde să intre în spasm generalizat, ceea ce înseamnă că am soarta broaștei spinalizate. Ești perfect conștient și absolut imobil. În apă mai adăugăm și complet panicat, ceea ce e rețeta perfectă pentru înnec, unul calm și liniștit, că evident nu mă pot zbate. Deci cu notul mi-a trebuit și încă îmi trebuie mult curaj. Și acum, dacă not mai mult de 500 de metri, am nevoie de cineva pe margine să stea cu ochii pe mine. Cu antrenamentele la sală am contrazis opiniile medicilor și a multor kinetoterapeuți. Toți mi-au spus că pareza mea spastică nu are nevoie de exercițiu intens și cu greutăți, că doar se accentuează contracțiile și spasmul. Părea absolut logic, doar că eu eram super slăbit și nu aveam forță deloc. Nici coordonare, nici echilibru, nici sensibilitate. Am zis că nu mi-ar strica niște mușchi să mă ajute măcar cu forța. Așa că am făcut ceea ce am urât să fac o viață întreagă, să trag de greutăți, să folosesc banda, biciclete statice, eliptice. Au trecut luni, chiar ani, dar acum pot spune că a dat rezultate. Între timp am găsit chiar articole științifice care validează acest tip de antrenament pentru oameni în situația mea. Nu vreau să dau idei, doar spun că la mine a funcționat. Mai am o motivație totuși. Când îmi mișc mușchii, uit de durere. De fapt nu uit, ci, cum să spun, durerea asta neuropată continuă pare că devine o durere firească, similară cu cea pe care o simțeam și atunci când făceam antrenamente grele. E foarte enervant să nu poți scăpa de durere,
chiar dacă e una difuză și mult mai redusă decât era în primele momente. De aceea prefer să fac orice altceva ce îmi poate muta atenția. Pentru că durerea asta mă trezesc cu ea, mă culc cu ea. Cel mai groaznic este când mă pun în pat și încep contracțiile spasmodice. De aia prefer epuizarea, măcar dorm bine. Când mi-am luat tricicleta, mulți m-au întrebat de ce nu am luat una electrică, să îmi fie mai ușor. N-am înțeles niciodată cum poți să îți faci din confort un țel. Nu înțeleg nici până azi cum poți fi fericit după o zi de stat în pat. Tricicleta mi-a redat o bucată de independență. Pot să mă duc la muncă, să țin pasul cu ceilalți la o ieșire în oraș, să nu depind de ajutor dacă vreau să merg la o bere, pot să mă duc să trag cu arcul. E drept că doar după ce am schimbat arcurile mele mongole cu unele pentru copii aproape, trăgeam aproape 1000 de săgeți pe zi pe vremuri. În tirul cu arcul călare toți văd 2 sporturi, când de fapt sunt 3. E călăria, desigur, e trasul cu arcul la țintă, dar mai e unul, e viteza de încărcare a săgeții în arc. Când trebuie să tragi câte o săgeată la 2 secunde, antrenamentul ăsta devine un țel în sine și un sport în sine. Când mă uit la filmări vechi, mă ia cu amețeală. E un pic de diferență, parcă. Dar e important că reușesc totuși să pun o săgeată în arc. Tot ce a ținut de întreținerea mișcării. Masajul, întinderea, stretching, yoga, acupunctura pe alocuri. Până la un moment dat am acceptat toate sugestiile gen picături cu XYZ, că nu vreau să dau nume, și alte terapii alternative, iarăși nu dau nume că nu vreau să jignesc pe nimeni. Am început să refuz doar când bugetul de timp sau financiar nu mai permitea divagații. Nu sunt nici milionar, iar ziua are 24 de ore pentru toți. Până la urmă suntem diferiți și probabil există multiple căi pentru a ajunge la aceeași destinație. Eu am ales-o pe asta, punct. Or fi multe soluții, dar răspunsul la întrebarea cum te motivezi e foarte simplu și l-am aflat de mult de la un bătrân montaniard care mi-a zis: pui un picior în fața celuilalt, tinere. Și apoi repeți, până ți iese sau până la capăt. Aveam nevoie de o provocare, nu făcusem nimic deosebit pentru aniversarea de 2 ani de la accident, așa că m-am concentrat total pe cea de 3. Pe vremuri, Kilimanjaro era un munte de tot râsul în panoplia unui montaniard, așa că niciodată n-am avut planuri să ne îndreptăm către el. Pe vremea aia, când urcam mari munți ai lumii, o starletă făcuse o expediție televizată pe Kilimanjaro. Brusc, din facil, vârful Africii devenise penibil, însă acum, în condițiile date, era interesant. Accesibil, civilizat, fără porțiuni cu părăți de cățărare, obligatoriu cu ghid și posibilități de recuperare la o adică. Singura problemă era faptul că trebuia să fac mai mult de 80 de kilometri până în vârf și înapoi, adică da, pentru mine, probabil peste 100.000 de pași. Iar eu, abia dacă reușeam să leg 3-4 km o dată pe săptămână la antrenamente. Era distanța plus diferența de nivel la care refuzam să mă gândesc. Mă amăgeam cu ideea că am fost de multe ori pe munți înalți, la peste 5.000 de metri, așa că, vezi, Doamne, știam cum să abordez chestiunea. În schimb, problema pașilor era chiar una presantă, deci am dat în febra antrenamentelor.
Săptămânal forțam un nou prag, prin Făget, pe Mogoșa, la Bâlea, în Poiana Brașov. Simțeam că progresez. Nu cât mi-aș fi dorit, dar progresam. Și aveam și asta. Mă linișteam cu gândul că dacă nu mi iese chestia cu Africa, rămân măcar cu antrenamentul, cu recuperarea. Apoi la antrenamentele în zăpadă am realizat însă o altă problemă. Nici termoreglarea nu funcționa normal, nu funcționează normal. Cu mușchii se mișcă lent și producția de căldură, firească la orice sportiv, e la fel de deficitară. Dacă mă prinde frigul, chiar și pentru câteva minute, nu mai reușesc să mă reîncălzesc și, bineînțeles, că intru în spasm. Blocaj total, adică o fi Kilimanjaro aproape de ecuator, dar la peste 4000 de metri urmau să fie sub 0 grade, iar la peste 5000 chiar minus 20. Deci nu pot spune că eram liber de stres. Oricum, cel mai bine Kili funcționa ca factor motivațional. De câte ori era greu la antrenament, orice parcă îmi șoptea în ureche, nu vrei să mori pe munte, nu? Hai, dă-i drumul la treabă. Am făcut aceeași greșeală ca la urcarea în Bucegi. M-am supraestimat, raportându-mă la capacitățile mele dinainte de accident. Le aplicam eu un factor de corecție, dar se pare unul total insuficient. Puneam totul în kilometri și altitudine și nu părea nici greu, dar mi-e imposibil. Însă acolo, până și plimbarea de primă zi prin pădurea tropicală m-a terminat. Puținul bagaj pe care îl aveam și pașii foarte mici pe care îi făceam mă trăgeau înapoi foarte mult. Apoi, mă împiedicam de fiecare piatră, de fiecare rădăcină. 8 km și 900 de metri diferență de nivel. O nimica toată, de fapt. Eu nu știu de ce am transpirat. De fapt am transpirat pentru că e pădure tropicală și e umiditate maximă. În ziua a doua mi-am târât picioarele pe o potecă plină de pietre, foarte ușoară pentru un om normal, dar pentru mine a fost un chin fiecare pas pe care trebuia să-l calculez din cauza denivelărilor. Nu era chiar parchetul de acasă acolo și am mai și căzut de câteva ori. Nici vremea nu a ajutat, așa că a fost o zi de epuizare psihică. Ziua 2, 12 km, 1000 de metri diferență de nivel. Nu mai știu câte ore, dar nu mai contează. Nu am stat în corturi. Traseul pe care l-am ales are refugii până în ultima tabără înainte de atacul vârfului, dar n-a fost bine deloc. Încăperile în care dormeam nu erau izolate, așa că bătea vântul printre scânduri, deci era mult mai frig decât într-un cort în care se creează un microclimat. Nopțile erau foarte reci și nu apucam să ne odihnim. Pentru mine conta foarte mult moralul întregii echipe. Era obligatoriu ca eu să fiu veriga slabă și nimeni altcineva. Însă, ei aveau probleme pe care eu nu le aveam, răul de altitudine. Așa că se chinuiau destul, niciunul nu mai fusese la asemenea înălțimi, chiar dacă câțiva erau foști sportivi de performanță. Cum spuneam, era greu nu doar cu mersul, ci cu totul. Îmbrăcatul, dezbrăcatul, nevoile fiziologice, împachetat, despachetat. Evident că aveam nevoie de ajutor. Poate mai mult la asta decât la mers.
de metri diferență de nivel și încă 10 km, ziua 4, praf, ultimul fir de praf l-am luat pe drum. De ce nu vorbesc? Că nu am aer. De data asta, obiectivul nu a fost să mai cuceresc încă un vârf. Adevărata provocare a fost să împărțez la maxim capacitatea fizică și, bineînțeles, psihică, să încerc să nu mă opresc doar când trebuie să mă târâi. Când după o noapte în frig și în întuneric, la 5500 de metri, s-au ițit zorile peste câmpia africană, mi-am dat seama că asta căutam. Încă un răsărit deasupra norilor. Cu toate astea, ultima parte de urcare a fost terifiantă. Făceam pași de 5 cm, cred. Ghizii africani erau exasperați. Așa că am hotărât că la ora 8 ne vom întoarce, oriunde vom fi ajuns, și începem coborârea, căci altfel intram în criză de timp. Cum necum, la 8 fără 5 atingeam punctul numit Gilman's Point, la 5756 de metri. De aici urmează un fals plat lung de încă 2 km până pe Uhuru Peak, cel mai înalt vârf al muntelui și al Africii, la 5895 de metri. Nu mai era timp și trebuie să recunosc nici energie pentru încă câteva mii de pași. Ca și distanță însemna mult, dar ca și diferență de nivel am ratat doar 139 de metri din cei peste 5000 de metri urcați. Deci obiectivul, da, l-am atins, am ajuns de cel puțin 3 ori în punctul în care eram la o milisecundă de luat decizia de a mă opri și de a renunța. Am reușit să mobilizez niște resurse și să continui. De fapt, cred că ăsta a fost țelul, să văd că mai pot. În rest, da, am ajuns pe unul din vârfuri. Da, am trecut pe lângă mulți care au abandonat neavând niciun handicap, dar nu asta e adevărata competiție. Singurul concurs pe care trebuie să-l câștigi este cel cu tine însuți. Marele campion al zilei ești tu. Deci, la 15 ani, să faci nu numai Kilimanjaro, ci și Uhuru Peak, și într-un mod absolut senzațional, îți zic că eu cred că cu toate medaliile pe care le ai, asta e cea mai mare realizare a tine. Felicitări! Ei, și da, am avut parte de încă un răsărit la peste 5000 de metri și de o aniversare surpriză că au avut unii grijă să se întâmple totul chiar de ziua mea. E momentul să spun că a fost greu, că am luptat pentru fiecare milimetru, că am depășit toate obstacolele. Aș minți. Este exact invers. Fiecare pas a fost și este o satisfacție. Faptul că eu mă lupt pentru orice mărunțiș, care pentru alții este insesizabilă rutină, îmi dă o senzație de împlinire. Pentru că suntem poveștile pe care ni le spunem și pe care alegem să le credem. E adevărat că pentru asta a trebuit să-mi resetez mintea,
cu tot ce stă acolo, valori, credințe, obiective, realitate. Paralizia m-a resetat fizic, iar resetarea mentală a venit ca și o necesară consecință. Am văzut în anii ăștia mulți oameni care, ca și mine, au ajuns la un zero sau aproape de zero. Am văzut mulți dizabilitați fizic, însă cele mai mari probleme le au în continuare cei care nu au reușit să se reseteze mental, să se reinventeze, să facă din zero un punct de plecare și nu o stație terminus. În drumurile mele prin Himalaya, călugării budiști îmi tot repetau că singura constantă în viață este schimbarea. Felul în care te raportezi la această schimbare va determina cum trăiești. Poți să îi te împotrivești sau poți să o îmbrățișezi. Există în noi toți acea capacitate de refacere după schimbare, iar dacă filozofiile orientale o numesc într-un fel, medicina, uite, o numește neuroplasticitate. Între mine și tine există aceeași diferență de aptitudini, același handicap, ca între tine și un virtuos violonist sau între tine și un jucător de tenis de top. Ești la fel de dizabilitat într-un anume domeniu, să zicem muzică sau fizică cuantică sau alpinism de mare înălțime, cum sunt eu față de unii care merg pe stradă. Toți suntem handicapați dacă începem cu comparațiile. Poate ar fi mai bine să ne concentrăm asupra ceea ce putem face. Cu mușchii, cu mintea, cu spiritul, că lista cu ce nu putem face e una mult mai lungă la fiecare dintre noi, chiar și la cei care se pretind normali. Pentru mine, felul în care trăiam și gândeam înainte de accident m-a ajutat să selectez modalitățile prin care să mă reinventez. Aveam de unde alege. Aveam variante, văzusem multe, făcusem multe. Din momentul în care am mișcat primul deget, am văzut totul ca pe o nouă provocare, o nouă șansă de a face ceva deosebit. Mi s-a dat un nou zero și am încercat să creez o scară de valori pentru el. De exemplu, cu sportul a fost ușor. În loc de competiții internaționale, m-am mulțumit să mă întrec pe mine cel de săptămâna trecută, să am satisfacția unui kilometru în plus la mers, a unui kilogram în plus pe ganterele de la sala de forță. Banale întâmplări au devenit provocările zilei. Știți ce înseamnă pentru mine să scap pe jos un pachet de scobitori sau să spăl vase sau să încerc să fac o omletă sau să mă încalț? Uneori râd, uneori mă enervez, de multe ori îmi spun că dacă reușesc, chiar și în ore, înseamnă că am mai depășit un prag, deci îmi spun că e un antrenament. Cu toate astea, în steaua mea au crezut mult mai mult cei de lângă mine. Când nu mă mișcam deloc și statistic nu aveam nicio șansă, erau oameni în jurul meu care credeau că voi fi în stare să, nu știu, să întorc mersul destinului. Au stat lângă mine, complet paralizat, aveam nevoie de supraveghere continuă, așa că făceau de gardă pe rând cu zilele și nopțile. M-au susținut material unii, dar mai ales au fost câțiva, și nu puțini, care m-au obligat să dau un sens acestei stări. Au crezut atât de mult că îmi voi reveni, că m-au văzut ca pe un proiect, nu ca pe o filantropie. Asta a dat o direcție eforturilor mele. Până azi mi-e mai rușine să-i dezamăgesc pe ei decât să mă dezamăgesc pe mine. Ei, dar cel mai frumos proiect este că am putut reveni în preajma cailor. Cu sprijinul unui om extraordinar,
Am să-l numesc. Profesorul Cornel Cătoi de la Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj. Am găsit o ușă deschisă spre o abordare tehnică și academică a ce făceam înainte. Am fost mereu intrigat de capacitatea acestor animale de a comunica, de a interacționa cu noi, oamenii. În ceea ce făceam, vedeam asta zilnic, însă atunci nu mă gândeam la aspectul științific al acestui parteneriat. Acum lucrez în preajma cailor, administrativ și intelectual, și redevenind student doctorand la bătrânețe. Studiez comportamentul, emoțiile, temperamentul, starea de bine, interacțiunea și comunicarea cu oamenii. Sunt lângă o echipă minunată de la Facultatea de Medicină Veterinară din Cluj și una de la disciplina de etologie de la Facultatea de Zootehnie și Biotehnologii, totul SAMV Cluj. Și uite, cred că e momentul să vi-l prezint pe tipul ăsta care a stat cu noi. Deci el este Rose de Vin, roza vânturilor. Pentru cei care nu cred în coincidențe, iată, ăsta este un logo personal pe care îl port cu mine de aproximativ 20 de ani. Rose de Vin este și el handicapat în felul lui. Are un picior cu probleme, ceea ce în lumea cailor înseamnă că ești bun de trimis la abator. A făcut toate baremele de probă completă și e foarte tânăr, însă suferă de o artroză a jaretului, ceea ce l-a scos complet din viața competițională. Proprietarii lui francezi l-au dat spre adopție, altfel probabil ar fi ajuns eutanasiat, pentru că operația la picior este complicată, recuperarea incertă și incompletă, chiar sub cele mai bune auspicii. Și desigur, nu va mai face niciodată performanță. Dar am zis că viața, chiar și a cailor, nu este doar despre a fi campion, așa că l-am adoptat. Operația s-a făcut cu succes, o echipă minunată de la Spitalul de Ecvine îl îngrijește. A devenit copilul tuturor, ceea ce mă bucură nespus. Dacă vom mai călări sau va rămâne doar să-și ofere sprijinul celor care au nevoie de o interacțiune cu un spirit minunat, nu știm încă. De fapt am făcut-o de mult. La câteva luni după ce am ieșit din spital, mi-am rugat prietenii să mă pună înapoi în șa, mă rog, pe cal. Nu puteam accepta să trăiesc dominat de frică, o viață definită de un singur moment. Trebuia să-mi demonstrez că sunt mai puternic decât un amărât de accident. Ce se mai putea întâmpla? Să mai rup gâtul odată? Așa că am revenit în șa, câte un pic, până când călăria a redevenit un antrenament structurat. A durat ani, dar hai să vă mai arăt ceva. Una din cele mai frecvente întrebări care îmi sunt adresate e legată de revenirea în șa. Cei mai mulți nu înțeleg cum după un asemenea accident mai am chef să fiu în preajma cailor. Însă răspunsul este simplu. Așa cum după un accident de mașină sau unul în baie nu renunți la a conduce sau la a face duș, cam așa este și în situația mea. Așa că iată-mă revenit lângă cai datorită unui moment providențial. Am venit la Napoca Sport Horse doar în vizită, însă Alin Cătinaș m-a întrebat dacă nu vreau să și călăresc. Răspunsul a fost un mare da și din momentul ăla călăria a devenit parte din recuperarea mea săptămânală. Am găsit aici nu doar înțelegere și profesionalism, ci și cai în care să am deplină încredere.